Bună dimineața, vă spunem de la Moldovița, o nouă zi. Începem această frumoasă zi cu o plimbare cu mocănița de la Moldovița. Temperatura e de vreo 13-15 grade la ora aceasta. Este răcoare, este bine. Prețul unui bilet este de 60 de lei, dus întors. Se face cu rezervare dinainte. E un site care rezervi călătoria pentru ziua următoare, cu o zi înainte. Totul de curs normal. O procedeu foarte ușor și de rezervare, și aici am fost așteptați cu toții. Mi s-au oferit biletele. S-a rezervat un vagon special pentru grupul nostru. Iar acum vă rog frumos să poftiți în vagoane. Da? Vă rog să am o rugăminte la dumneavoastră să ocupați o parte sau o jumătate din vagon, da? E mai bine așa. Da. Aici. Rezervat. Vagonul 5. Hai cu noi la Moldovița să ne plimbăm cu Mocănița, da. Poftiți la vagoane. Poftiți, da. Deci oamenii au ocupat locul în vagon. Mi-am dat seama că așa o să fie, să știi. Te pup fina, dar eu aici nu. Nu. Și am plecat. Și acum trecem prin sufragerii pe la un domn. Atenție că trecem pe sufragerii pe la...
Gori. Uitați, acum trecem prin sufragerii pe la nenea asta. Uitați, acum trecem pe sufragerii pe la nenea. Oa, să trăiești, domnul! Bună ziua, bună ziua! Au. Ai nebunie curată cu mocărița asta, pe bune. Sunt tulburențe, da?
barză. S-a ridicat apa. Bogdan, uite calul!
ajuns la capătul drumului, unde ne așteaptă un festin culinar, după cum se vede. Este localitatea Argel. Turiștii sunt așteptați cu un festin culinar. Aici și bine ați venit, bine ați venit! Și acum toți turiștii sunt invitați la masă. Un adevărat festin culinar, o bucurie pentru toată lumea. Și ce primitoare gazdele noastre! Bravo! Mulțumim frumos, domnul mecanic! Vedeți acum atac la mâncare. Marcel, eu zic să ne apropiem și noi, ușurel așa. Facem așa. Oriunde noi. Mulți și Olga. Ogoși, prăjituri, ciocolată, ciorbă de burtă, ciorbă rădăuțeană. E proaspătă mâncarea, nu? E făcută astăzi, nu? Cafea. Gretare. Bună ziua! Produse vânătorești aici, nu? De carne de urs. Aveți, sunt urși aici? Asta e brânză, cașcaval. Caș cu sare, gustați. Ah, aveți aici, da. Foarte bun. Ia să vedem și aici ce. Kaiser. Mama, asta e bun. Foarte bun. Salam din carne de cer și urs. Da. Să le... Ia să vedem și asta de casă. Foarte bun. Bravo. Da, păi dacă mai gust mult, mă satur aici. Nu, păi, aia e și ideea. Pofta e mare. Da, lasă așa. Foarte bun. La plecare. Să rămână. Pălincă. Prune de toate neamurile. Mai dacă doriți pe masa din față, mai acolo tot ce trebuie. Bine ați venit, dați-mă aproape să vă servim cu bunătăți din Bucovina noastră dragă. Puneți aproape aici. Marcel, ce ți-ai tu mie și mie, da? Ce am mâncat tot. Da. Aici au mâncat doamnele. Ce ați servit? Ce ați mâncat? Cârnați de mistreți, de căprioară. Bravo, să vă fie de bine. De umbră, de căprioară. De umbră. De badea nostru o mănâncă mici. Foarte bine. Lasă bade, că-s bun, ce e? Păi da.
prăjituri. De casă, da. Aici e și soarele. Un alt obiectiv pe ordinea de zi, Mănăstirea Humorului. Aici reparații, restaurări, e un întreg șantier, schimb acoperișul, noroi. Deci trebuie să mergem roată ca să intrăm la biserică. S-au schimbat un pic datele probleme pentru că aici totul este în renovare. Alo? Mergem în roată ca să intrăm la biserică. Da? Roată, e șantier înăuntru. Se lucrează. Băieți, se lucrează. Mergem un pic până în localitate, pe aici, prin Gura Humorului. S-a schimbat acoperișul. Vedeți că acoperișul este din șindrilă, nu? Da. Am pus șindrilă nouă. Sănătate! Mulțumesc! Doamne ajută! Biserica Mănăstirii Humor.
Aici este totul în renovare. Biserica la exterior și curtea. Pictura a fost restaurată, după cum se vede, și arată foarte, foarte frumos. Am ajuns și în localitatea Voroneț. Mergem spre mănăstirea Voroneț. O mănăstire reprezentativă pentru țara noastră. Știm și am auzit cu toții despre albastru de Voroneț. O culoare care nu se știe cum a fost creat acest albastru. Vedeți că drumul până acolo avem comercianți de tot felul. Se vând aici tot felul de lucruri artizanale, magneți. Ce preț are o bicicletă? 30 de lei? Ah, nu am văzut. Nu ați mai fost dumneavoastră? Cum? N-ați mai fost? Am mai fost, am Și mai ați fost. mai luat una galbenă, nu? A, bicicletă nu. Nu. Că Nu, tot acum așa am văzut de pentru prima dată. Ah. Dar ce fac acestea? Depus de decor, nu? Da, ce de acolo veni și A, avem pentru mai galbene copii. Și, da, și am adus și alte culori. A, se strânge așa, am înțeles. Foarte mișto. Da, o să-mi iau și eu una. Cred că o să-mi iau și eu una. Eu sunt ciclist, așa îmi plac biciclete. Am și așa din astea. A, nu, astea sunt motociclete. Da. Astea sunt motociclete. Da, mulțumesc frumos.
să intrăm. Ce taxă? Păi așa am zis și eu, dar ce la mănăstire... Păi una, părinte. Păi nu, poate e prea... Nu, că... revoltat. Ce frumos. Uitați, așa o să facă și la Humor. Dar până să ajunge acolo... Ce să facă? Curtea exterioară și totul. Unde am văzut cu Humorul în renovare, da? Da, albastru de Voroneț este, dar mai bine pe partea aceasta, pe latura aceasta o să vadă. Adică nu mai ies și noi de acum 3 case. S-a mai șters, dar... Nu, ascultați-mă un pic. El își schimbă culoarea în funcție de anotimp. Toamna este un albastru, vara este alt albastru. Uitați, păi nu v-am spus? Păi și aici a fost restaurare, la fel ca la Humor, a fost și aici curtea, în renovare. Înțelegeți? Și uite că ce frumos a făcut, așa o să fie și la Humor, acum... Da, acesta este albastru de Voroneț, da? Se vede foarte bine. El își schimbă, albastrul ăsta schimbă... Părinte, și albastrul ăsta nu e și la... Nu știe, Sucevița? nu știe nimeni cum a fost creată culoarea asta, din ce combinații, ce formulă, ce stă la baza acestei culori. Știu că am fost într-un an aici și erau niște americani, pusese niște aparate pe biserică, tot așa, pentru a descoperi care a fost combinația la aceste culori, da? La culoarea asta, ca să iasă albastru. Da, haideți să intrăm. Da, ia, până să intrăm, haideți să mergem aici în spate și să observăm aici în spate, pentru că vedem aici judecata de apoi, da? Uitați aici cum vom fi judecați de însuși Domnul nostru Iisus Hristos, care stă pe tronul slavei sale. Da? Iată, în funcție de păcate pe care le avem, uitați cum suntem rânduiți. La ce muncă suntem rânduiți. Da? Și cred că distinge și dumneavoastră din aceste imagini. Care e răsplata păcatelor noastre?
Culorile originale, îmi cer scuze. Da, mai conopea. Dar nu pot acum. Ce să fac acum? Ce vreți? Nu înțeleg, în sfârșit. Scuzați. Deci, avem o biserică cu o pictură originală din 1537, da? Ce vedem? Eu aici vă arăt, am o lasă care punctează un pic cu verde, când merge, dar nu merge, așa. Se vede punctul verde? Uitați-ne, uităm de la stâlp în partea dreaptă, da? De la stâlp în partea dreaptă vedem sus rândul de proroci, da? Vedeți punctul verde, da? Se vede? Apostolii, mucenicii și călugării, da? Și aici avem arhanghel, serafim și cheruvim. Ce este toată această procesiune de sfinți și de îngeri? Este rugăciunea comună a tuturor sfinților, da? Deci aici ai partea de răsărit a bisericii, unde sunt altar, și avem toată partea de răsărit cu rugăciunea tuturor sfinților, da? Aici avem o temă din Vechiul Testament, se cheamă Arborile lui Iesei. Îl găsim, vedeți punctul? Da. Eu cobor sus de tot, aici este acest personaj numit Iesei, care este tatăl regelui David. Și avem o serie de regi, da? David, Solomon, Roboam, Iamanași, ajungem până la Maica Domnului ca Mântuitor, de-a stânga și de-a dreapta sunt proroci din Vechiul Testament, da? Și acum vreau să ajungem la scena cea mai importantă, știți la Catexul Nevestit? L-au citit, da. Dar nu-l știu pe de rost. L-am citit. Nu trebuie pe de rost, noi o să-l vedem aici reprezentat în toate aceste cadrane de deasupra. Vedeți punctul, primul de sus, stâng. Vedeți? Îngerul Gavril. Exact, Îngerul Gavril în 4 scene la Maica Domnului, bine asta e Buna Vestire, da? Da. E și hramul bisericii. Maica Domnului vizitează pe Sfânta Elisabeta, foarte bine. Avem aici dreptul Iosif, nașterea Betleem, avem și 3 magi, regii, da? Și 3 magi. Aduc darul pruncului, Arhanghelul Gavril îi oprește, da? Că ei crucifică pe erou pe cuvânt, da? Și îi trimite să vezi un erou în cunoașterii, Sfânta Familie fuge în Egipt. Avem aici prezentarea la templu, primii ucenici, Maica Domnului cu pruncul, da? Pe care înțelepții din vechime știu profeția, da? Și aici o luăm de la capăt, Sfânta Treime, îngerii și oamenii care contemplă taina îmbrăcării, răspidirea, acoperământul Maicii Domnului și Tatăl Iisus Hristos la Chiriu și ca împărat, da? Aici Maica Domnului vine cu coplia, nu știu dacă vedeți dumneavoastră, sunt niște pite albicioase aici, le vedeți?
Iisus Hristos ridică pe Adam și Eva din iad. Recunoașteți că asta este icona învierii, da? Da. Aici este un poet care cântă icona Maicii Domnului. Da? Toate numele acestea nemțești, orice căuta aici. Sunt grafiti, vandalisme din timpul ocupației austriece, da? Dar noi ce vedem aici, pe perete de apus, întotdeauna avem judecata de apoi, da? Hai să ne uităm în centru, Sfânta Treime. Aici avem Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt, da? Mântuitorul Tremaica Domnului Sfântul Ioan Botezător. Și aici este Adam și Eva, da? Care se roagă pentru noi. Mâna lui Dumnezeu care conține sufletele curate și un suflet sub o balanță. Și că această balanță se pun faptele fiecare dintre noi, da? Faptele bune și faptele rele, și va vedea care dintre ele o să târne mai greu. Avem grupuri de sfinți, Sfântul Apostol Petru are cheile împărăției, da? Cheile împărăției este Sfântul Petru. Și aici în partea opusă avem râu de foc cu cel rău și îngerul care cântă din bucium la noi la mormântări. Vă rog, nu vă așezați pe mormântul acela. Dar acolo e cineva important să mormânta, da? Așa, îi dăm imediat și să aveți un scaun, da? Îngerul care cântă din bucium și vin sufletele la judecată, da? Toate sufletele vin din pământ și din mare, unde și-a găsit fiecare sfârșitul, vine către judecată. Intrăm acum în biserică, dacă doriți să luați loc, pe scaune, da? Nu. Trebuie să luați loc pe scaune, da? Așa. Aici în biserică, sigur că da. Vedem aici prima jumătate din calendarul Sfinților. Dumneavoastră vă amintiți că anul bisericesc nu începe în luna ianuarie, începe în luna septembrie, așa, da? Și atunci, cum citim acest calendar? Avem 1 septembrie, 2 septembrie, 3 septembrie. Cum funcționează? Fiecare cadran este o singură zi și fiecare rând este o singură lună și merge în ordinea punctelor cardinale. Începe pe peretele de răsărit, continuă la sud, la apus și se termină pe peretele de nord, da? Toate zilele lunii septembrie, toate zilele lunii octombrie, cu Sfântul Zilei. Noiembrie, decembrie, ianuarie și februarie, fiind o lună mai scurtă, începe pe peretele de sud. Urmează să continuăm martie până în august. Sfinții sunt sfinții cunoscuți până la 1500, pentru că este pictura veche, da? Deci nu o să găsim sfinți mai recenți canonizați, adăugați aici în calendar. Sunt sfinții vechi, da? Aici avem hramul nostru, Buna Vestire, deasupra sunt sinoadele ecumenice și uitați-vă Maica Domnului în boltă, înconjurată de îngeri și de proroci, da? Hai să continuăm calendarul. Am terminat cu luna februarie. Continuăm cu martie. Așa, așteptăm un pic să intre toată lumea, da? E păcat să nu vedem. Mai fac toatele mucenici, pe 9 martie, mai
faceți? Da. Împărțim. Așa. Aprilie. Sfânta Maria Egipteană, 1 aprilie. Mai, iunie, iulie și august, da? Camera aceasta nu se găsește de obicei în biserici. O cameră mai rară se numește camera mormintelor. În mod normal, aici trebuia să fie mormântat titlul mănăstirii, adică Petru Rareș. Dar el e mormântat la mănăstirea Probota, care e în altă parte. Aici un episcop numit Efrem, care a deschis o școală de carte bisericească. Da, el e mormântat aici. Și observați dumneavoastră o ușă de lemn, în spatele ușii sunt scări, deasupra tavanului este o cameră, care era pe vremuri o cameră secretă, da? Acolo se puneau obiectele de preț din mănăstire. Să avem mormântul și camera secretă este o cameră în plus. Și acum de intrăm în rausul bisericii. Așa, hai să vedem un pic la catedră. Nu este neînchisă, supra este acoperitul aur. Avem aici rausul bisericii cu navestire, da? Sunt camerele la primul diaconească. Icoana Sfântului de Maicii Domnului, sunt Ananie Mihail, Sfântul Nicolae. Toate lucrează cele părătești, apostoli, Petru, Pavel, Sfânta Treime cu prorocii, Maica Domnului între serafim și asupra Sfânta Cruce. Da? Deci, iconostasul este obișnuit. Ceva deosebit avem în Domnul Bisericii. Dacă vă uitați, observați niște găuri din loc în loc. Observați? Da. În spatele fiecărei găuri este un vas din ceramică pentru sonorizare, pentru acustică. El captează sunetul și la amplifică și se face ecou, da? Asta vă rog să veniți un pic mai în față, pentru că noi trebuie să ne uităm de jur împrejur. Ce avem pe rândul de la bază? Foarte mulți sfinți militari. Aici e un sfânt care nouă ne este foarte drag, Sfântul Ioan cel Nou de la Suceava. Dacă mergeți cumva la Suceava, aveți un program? Ați fost, da? E acolo biserică. Ați fost la Sfântul Ioan cel Nou? Da, ne-am închinat. Uitați-vă Sfântul Gheorghe, o reprezentare mai rară în picioare. Noi îl știm pe cal cu balaurul, nu? Sfântul Gheorghe, Sfântul Dimitrie, zburătorul de Ger, Sfântul Nestor și mari sfinți tămăduitori, Sfântul Pantelimon, sărbătorim luna asta, da? Sfinții Cosma și Damian, înseamnă 27, Sfinții Cosma și Damian. Chiet și Ioan Pantelimon și mai. De Sfântul Pantelimon, ziceam. Da, da. Aici în spate îl vedem pe Petru Rareș, cu familia. Aveți grijă ce este acolo? Asta e jucat la un pic de asta. Nu. Petru Rareș cu familia prezintă mănăstirea Onchină Mântuitorului. Dar vreau să observați că această mănăstire nu este pictată, da? Deci anul 1532 a fost albă, vreme de 5 ani, da? După 5 ani s-a realizat pictura în 1537 și pictura aceea o vedem noi acum, da? Și împărații Constantin și Elena, da? Și acum ne uităm la patimile Mântuitorului. Încep în altar cu cinașul de taină, nu putem vedea pe după iconostas. Noi vedem aici în grădina Ghețimanii, sărutul lui Iuda, eu încep ca să puteți vedea, da? Mântuitorul între cei doi arhierei, Ana și Caiafa, da? Uitați-vă lepădarea lui Petru. Petru s-a lepădat prima dată vorbit cu o femeie care păzea poarta, a doua oară cu soldații de lângă foc, a treia oară a cântat cu coșul, vă amintiți, da? Și atunci, dar plânsul ăsta l-a salvat pe el, că i-a părut rău. Atunci, și dați în cont când se spală pe mâini, da? Asta vor face mai puțin vinovat. Faptul că el s-a spălat pe mâini. Mântuitorul dus între soldați care pun coroana de spic, coroana de purpură, Iuda aduce înapoi cei 30 de arginți, dar nu mai poate să răspunde prea târziu, exact atunci Iuda se spânzură. Soldații aruncă zarul, facă la sos pentru cămașa Mântuitorului, avem aici drumul crucii și uitați-vă la răstigire, Mântuitorul este în centru, călcarul cel bun, în stânga, cu o aureolă, dar primul care a intrat rău de pe Mântuitorul, de când trebuie să mai faci și văzut un pic agelat. Așa. Călcarul cel rău cu spatele, Maica Domnului, Sfântul Evanghelistru, m-a amintit de Sfântul Lonchin, care a spus că celor dragi a fost Sfântul Dumnezeu, da? Să terminăm sărbătorile legate de Paște. Deci în spate avem calendarul Sfinților, care este același în fiecare an. Și aici
din partea noastră. Bun, dacă vreți să vedeți un pic la muzeu, părinte, Mergem. dar cum ieșiți în partea din dreaptă în muzeul acolo, o să vedeți notul de aur care trec de la UNESCO pentru pictura mănăstirii. Avem clonul pentru rare și avem carte veche copiată în limba slavonă, scrisă toată de mână, caligrafie, un sfânt epitaf foarte frumos, comandat de Ștefan cel Mare, descoperite foarte vechi, toate sunt lucrate de mână. Cum ieșiți pe partea dreaptă? Aici în față este mărul de aur. Suntem în pasul de la Palma. Avem aici niște cabane tip frame, cred, așa se numesc, nu știu sigur. Avem așa priveliște frumoasă. Ia uitați ce frumos e aici. Nu știu ce e cu oglinda asta. Cred că este cu un taină. Ceva tip oglindă. Îmbrăcat în oglindă, nu? Da, foarte frumos. Cu terasă, uitați, cu terasă. Terasa e făcută, dar e cu taină. Da. Și l-a îmbrăcat ei. O fi vreun punct de unde plătești pentru frame-urile alea. Sau cum se numesc ele. Sau numic, nu știu sigur. Zic și eu. Hai să vă dau un leagăn. Știți cumva dacă funcționează tiroliana? Că am niște femei care vor să dea și... Și de asta ziceam să le... Am înțeles, ești apă dacă strânge grup mai mare, funcționează. Am înțeles. Haide, 20 de persoane. Eu sunt prima, înainte de ani, nu se bagă nimeni. Adi, păi și asta. Ai uța? Stai. Stai așa. Nu mai da cu leagă, lasă într-un loc. Stai și dumneavoastră. Acolo, fai. Ia, stai să vă arăt eu cum. Eu nu mă știu care. Să vă arăt eu așa un pic. Ia, părinte, ia. Ia, stați așa un pic. Stați așa. Lasă, lasă că nu. Hai. Să fac o fotografie. Ia, lasă, da. Părinte, veni și o scoate. Nu. Oh. Ia, na. Te vezi? Frumoase. Ah. Faci, na. Vreți să mă filmați? Hai. Poze sau ceva. Dacă faceți selfie dumneavoastră, Ah, da. Da, vă opriți pe urmă să faceți lucruri. În leagă. păi nu că am leagăn. Ah. Bun. Unde se nu-i pleacă lumea. Ai grijă, nu te sucești are în viață. Și
am ajuns și la ultimul obiectiv pe ziua de astăzi, care este mănăstirea Sucevița. Am fost la Moldovița, acum la Sucevița. Este ceasul 6:10. 18:10. O să trecem pe la trecerea de pietoni. Până să adună. Da. Acum traversăm și noi. Să treacă oamenii, că sunt ocupați, sunt grăbiți, sunt cu treabă, noi suntem la plimbare. Păi, aici este mănăstirea Sucevița. Uitați ce zid gros. Ce zid mare și gros are mănăstirea. Atenție la cap, da? Când intrați capul jos. Așa. Da, și asta, dar e parțial, nu e. Trebuie să facem un pic de liniște. Uite la mănăstirea Sucevița. Așa. Haideți pe aici.
Gata, mergem spre microbuz, da? Da. Hai, Jenny, fă nici nouă poză. Că văd că celălalt grup a plecat. Stai, numai un pic eu. Suntem la Mănăstirea Dorna Arinii. Cea mai frumoasă mănăstire din zonă. Doamne ajută, maică. Așa, să scrieți câte un pomenic, să lăsați aici la pomenire.
Bun. Cele de sus. Da, deci ceva ce n-ai mai văzut cu cău. Da, dar vreau să prind întâi lumânări. Era... A dat foamea dulce. Bun. Gata, stai să vin și eu acum. Dana, Daniela, stați acolo, nu plec. Nu, Daniela. E bomboană, mă, de la Marcel.